strugure? Da. Ești papa. E de papa? Faci strugurei? Da. Ești papa. La tata ce mă iartă. Oia, ce este? Ești papa. Banană? Ești papa. Da. Ești papa. Da, mama, banană este aia. Ești papa. Papă, da. Gângața. Aia este o ceapă. Nani papa. Da, curăță nani ceapa. Ia. Nani, ești pasupul. E dus ei? Da. Cum se cheamă aia? Pasupul. Da. Cum se cheamă aia? Pasupul. Prosopul? Da. Ai pus ceapa pe prosop? Da. Bine. Da. Bine, drag. Da. Asta. Aia nu știu ce este. Papa Nani. Da. Papa Nani. Da, tot de papă. Ia să văd eu. Iată. Ia, dă încoace să văd ce este. Papa Nani. Asta este... Cred că sunt căpșuni. Nu. Nu. Altună. Asta. Asta este un ardei gras. Nu. Du-te și zi nani să-l curețe. Papa, da? Nani, papa. Nani, na, na, na. Zinon de iată sa. Asta. Mama, asta. Pe ce mi le dai mie? Ce să fac eu cu ele? Nani, da? Punta nani, da? Da. Nani, papa, iată. Iată. Iată-ne. Da. Sebi! Mama, Da. Nani. Du-te și du-ile lui nani. Și adu-le pe celelalte înapoi. Nani. Le-ai dat lui nani? Da. Păi du-te și adu-le înapoi. Noi ce facem acum? Caca. Ia spune o poezie. Câți ani ai? 2. 2. Și cum te cheamă? Fata. Fata. Și acum ești? Nani. Al lui nani? Asta e sesiata. Sesi al meu? Nu, coace. Unde e tati? Unde e tati? Că să ia A zburat? Așa, cu avionul. Sus. Sus. Data. 2. Ai 2 ani? Asta. E sufragerie celălalt. În sufragerie. Da. Sesi.